Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Stresul, nesiguranța vieții, surmenajul, alimentația haotică și nesănătoasă conduc în timp la probleme de comunicare în cuplu, la refuzul de a discuta disfuncțiile relației. Astfel, problemele de potență masculină sunt și ele din ce în ce mai frecvente. Nu trebuie să uităm însă că apetitul sexual este condiționat atât de starea minții, cât și de starea funcțională a corpului. Haideți să aflăm împreună care este ajutorul pe care îl pot oferi remediile naturale, cum ne pot ajuta plantele medicinale binecunoscute din generație în generație. Trebuie știut că, pe lângă stres, există o serie întreagă de afecțiuni care pot genera tulburări de dinamică sexuală în cazul bărbaților. În cazul bărbaților, stresul poate să aibă foarte multe consecințe, dar unele dintre cele mai deranjante o reprezintă apariția tulburărilor de dinamică sexuală. Bineînțeles că aceste probleme apar în multe alte condiții. De exemplu, putem să ne confruntăm cu afecțiuni genetice care să influențeze buna dezvoltare și funcționarea aparatului genital. Există situații în care aparatul genitourinar masculin și în special afecțiunile prostatice pot să se deruleze sau pot să prezinte pe parcursul desfășurării lor anumite modificări în buna funcționare a aparatului genital masculin. De asemenea, anumite boli metabolice, cum ar fi diabetul zaharat și dislipidemiile, în momentul în care ele evoluează pe ani lungi, știut fiind că acestea sunt afecțiuni cronice, pot să inducă modificări la nivelul funcționării aparatului genital masculin și, de asemenea, medicația alopată cronică administrată timp îndelungat pentru afecțiuni des întâlnite, cum ar fi cardiopatia ischemică și hipertensiunea arterială, pot să aibă ca și efecte secundare în timp apariția acestor probleme de dinamică sexuală. Așadar, medicul specialist trebuie să constate dacă aceste tulburări sunt urmarea diferitelor afecțiuni sau se datorează stresului. Dacă tulburările de dinamică sexuală masculină apar la bărbați cu vârstă tânără, când nu există instalate afecțiunile prostatice sau afecțiunile cardiovasculare, hipertensiunea, diabetul, dislipidemiile, după ce excludem o eventuală cauză genetică care se manifestă de obicei și cu alte simptome, ajungem la concluzia clară că tulburarea respectivă apare pe fond de stres. Trebuie să înțelegem că femeile și bărbații reacționează diferit la stres, la problemele cotidiene cu care se confruntă. Așa cum se știe, bărbații reacționează în mod diferit la stres în comparație cu femeile. Dacă, de exemplu, natura feminină este mult mai extrovertită și în momentul în care are un stres, are o problemă, simte nevoia să comunice, să exteriorizeze foarte mult din energia acumulată în ființa ei datorită respectivei probleme. Din contră, bărbații au tendința să fie mult mai interiorizați și urmăresc să își rezolve problemele singuri, fără să simtă nevoia neapărat să vorbească cu cineva despre asta, nici cu alți bărbați, nici cu alte femei, nici măcar cu partenera de cuplu. De multe ori, femeia spune: partenerul meu de cuplu este neatent, este lipsit de empatie, este foarte interiorizat, dar nu-și dă seama că este o modalitate în care el urmărește să își rezolve problemele sau stresurile pe care le are acumulate din celelalte domenii de activitate, de la serviciu sau din alte situații în care este implicat, nu neapărat pentru că are o problemă sau un conflict cu partenera de cuplu. Bineînțeles că în momentul în care nici relațiile de cuplu nu sunt foarte armonioase și există foarte multe tensiuni și foarte multe discuții în contradictoriu în cuplu legate de diverse aspecte pe care viața de cuplu le presupune, genul acesta de stresuri se acumulează
în subconștientul bărbatului și pot să ducă la apariția acestor probleme, acestor tulburări de dinamică sexuală. Poate să apară o scădere a libidoului, poate să apară o erecție mai slabă care poate să meargă chiar până la impotență, poate să apară ejaculare precoce, poate să apară spermatoree sau pur și simplu, de la un anumit moment dat, calitatea și cantitatea lichidului spermatic scade foarte mult și în felul acesta potențialul procreativ al bărbatului respectiv se reduce. Bineînțeles, de-a lungul timpului au fost elaborate și rețete fitoterapeutice pentru aceste probleme. În momentul în care, într-un remediu, vom combina plante care să aibă efect adaptogen, adică care să ne ajute să adaptăm mai bine la stres și să gestionăm mai bine situațiile conflictuale cu care ne confruntăm în viața de zi cu zi, în momentul în care reușim să luăm remedii care să ne ajute să fim mai relaxați, deci plante care să aibă un efect relaxant asupra minții și psihicului și care de asemenea să aibă efect de stimulare a imaginației erotice, în momentul în care combinăm genul acesta de plante cu plante tonice și pentru aparatul genital masculin și afrodisiace, afrodisiacele sunt plantele care aduc energie pe sfera erotică și care de asemenea pun în efervescență această energie, astfel încât în momentul fuziunii amoroase dintre cei doi parteneri, starea de plăcere și de satisfacție să nu se limiteze strict la sfera erotică, ci ea să poată fi percepută în întreaga structură și acest lucru are un efect relaxant și destresant extrem de eficient. Plantele din fitoterapia indiană au fost combinate după vechi rețete ayurvedice pentru a oferi un ajutor și în asemenea situații. Plantele care este indicat să fie folosite într-un remediu de acest gen ar trebui să fie plante care să ne reducă foarte mult nivelul de stres, adică plante cu efect adaptogen, plante care să ne ajute foarte mult să ne relaxăm din punct de vedere psihomental, ca în momentul în care noi suntem în compania ființei iubite, în compania partenerului de cuplu sau partenerei de cuplu, să ne putem relaxa și destinde astfel încât să uităm de grijile de la serviciu și să ne focalizăm strict pe relația respectivă. De asemenea, este important să avem suficientă energie în plan erotic, adică să venim cu plante cu efect afrodisiac tonic. De asemenea, este important ca această energie să fie efervescentă și acest efect îl obținem cu ajutorul plantelor afrodisiace stimulente. Și de asemenea este important aportul de zinc, pentru că, așa cum spuneam și cu altă ocazie, pulberea purificată de zinc, acest oligoelement este extrem de important atât pentru buna funcționare a creierului și a pancreasului, cât și pentru buna funcționare a organelor genitale, atât la femei, dar în special la bărbați. Ashwagandha, planta cunoscută și sub numele de ginseng indian, are un efect energizant și este recomandată și în acest caz. Plante cu efect adaptogen pe care le putem combina într-un remediu de acest gen sunt, de exemplu, Vitania somnifera sau Ashwagandha, despre care am vorbit și cu alte ocazii și am pomenit de efectul ei extrem de important adaptogen, dar și regenerator, reîntineritor și afrodisiac. De asemenea, și lajitul are un efect adaptogen foarte bun, deci ne ajută să ne adaptăm la stres, ne ajută să ne relaxăm, să ne putem destinde în momentul în care ieșim din sfera preocupărilor cotidiene și de asemenea efect regenerator, revitalizant și afrodisiac. Plante cu efect afrodisiac tonic pe care le putem folosi în remediu sunt, de exemplu, Tribulus terrestris sau colții babei, Chlorophytum arundinaceum, care este o plantă celebră pentru efectul tonic asupra aparatului genital masculin și, bineînțeles, afrodisiacele cu efect stimulent, care spuneam că sunt deosebit de importante pentru că ele dinamizează circulația, stimulează circulația atât în întregul corp, cât și la nivel local, la nivelul organelor genitale,
și pun în efervescență energia erotică. Exemple de plante cu efect afrodisiac stimulent ar fi, de exemplu, cuișoarele, Syzygium cumini, nucșoara, Myristica fragrans sau scorțișoara. Deci, în momentul în care noi cuprindem într-un remediu plante cu efect adaptogen, cu efect regenerator global și regenerator pe aparatul genital, plante cu efect afrodisiac tonic, afrodisiac stimulent și zinc, putem să fim siguri că folosind acest remediu în mod constant și nu doar ocazional, deci nu este un remediu pe care să-l folosim ocazional când avem nevoie, ci trebuie să ținem cont de faptul că aceste tulburări de dinamică sexuală pe fond de stres se instalează în timp și tocmai din acest motiv genul acesta de remediu trebuie luat și el un anumit interval de timp. În general, remediile naturale trebuie luate un timp mai îndelungat pentru ca să-și facă simțite efectele. Spre deosebire de remediile care promit efecte miraculoase instantanee, genul acesta de remediu natural pe bază de plante nu prezintă niciun fel de efect secundar. Bineînțeles că este totuși indicat ca persoana care vrea să apeleze la acest remediu în funcție de vârsta și afecțiunile asociate pe care le are să ceară totuși sfatul unui medic ayurvedist. Nu uitați așadar că și în cazul acestor remedii blânde, din plante, trebuie să apelați la sfatul unui medic fitoterapeut și luați aminte că principalul nostru dușman al tuturor, mai ales în ultima vreme, este stresul. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențe-și-esențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.